că noi suntem ceea ce mâncăm, ceea ce bem și ceea ce respirăm. Și în contextul dat, definiția la produsul bio sunt produsele organice care sunt realizate fără utilizarea substanțelor chimici, fără intervenții genetice și în armonie cu natura și mediul înconjurător. Vedeți câți factori sunt ca să produsele bio. În mod uzual, se numesc produsele bio organice, naturale, ecologice, diferite se le numesc diferit. Sunt acele produse, cerealele, legumele, semințele, carnea, lactatele, produsele din lactate, mierea, fructele, tot ce e legat cu agricultura. Sunt cele mai potrivite produse pentru metabolismul uman. Aceasta este, adică consumând produse bio, consumăm produse neschimbate chimic, biologic, nemodificate genetic, netratate cu diferite radiații, ionizatori și practic primim produsul de la mama natură, fără unele schimbări chimice, biologice, radiologice.